Salutare la toată lumea și bine ați venit la un nou videoclip. Am zis să nu mai ezit să dau drumul direct, să nu mai îmi pregătesc niciun speech, nimic. O să urmăm sau nu știu cum să... Ok, ar trebui pur și simplu să fiu natural, ar trebui să nu mă mai bâlbâi. O bună parte din voi deja ați ieșit din videoclip, acum realizez. Nu știu cum să vă captez atenția, să vă atrag atenția mai mult. Doar vreau să zic că o să fac un recap la partidele de la Blitz, de la Felix, de la turneul de Blitz. Și acolo am luat premiu. Yay! Yupi, yupi, yay! 300 de lei am luat, taxa a fost 100 de lei și am luat premiul locul întâi la sub 2000. Și acolo am jucat toate rundele și a fost ok. Au fost niște probleme, dar nu e cazul să vorbim despre probleme pentru că deja am trecut. Uh, am depășit turneul, am depășit problemele. Și uitați Flamingo ăștia, foarte șmecheri. Ok. Trebuie să intru pe Brave, trebuie să intru pe Lices și trebuie să intru la studii. Și trebuie să-mi pun un timer pe telefon ca să știu cât înregistrez. Deci, gata. Ca să știu cât timp dedic fiecărei partide. Și ar trebui să nu mai încerc să negociez cu mine că, domne, a expirat timerul și hai să mai stau un pic, hai mai stau puțin, mai stau puțin, mai stau un pic, mai stau un pic. Nu, dacă expiră timerul, trec la următoarea partidă. E cam greu, e cam crud, dar, în fine, pentru asta e timpul. Nu avem toată ziua. Și plus că la ora 3, adică în 20 de minute, am o lecție de șah. Trebuie să fiu antrenor cu elevii mei. Deci, partidele mele turneu și Blitz Felix, asta este prima rundă pe care am jucat-o cu negru. Hai să-i dăm bătaie. Deci se juca 5 plus 0, 5, eu 5 minute, adversarul 5 minute, se adaugă 0 secunde. Da, ați auzit bine, în realitate, față în față și se adaugă 0 secunde. Dacă e să văd și niște imagini, de exemplu, images, chess, clocks, in real life, adică în viața reală, uitați, deci vă imaginați over the board, adică față în față, la tablă, ceva de genul, dar nu erau ceasuri din astea, dar semănau cu ceasurile gen astea. Astea semănau cu... Uite, fix de ăsta era ceasul și vă imaginați partida, cam așa, cam poza asta, la tablă, în fine. Băi, fără increment e crimă să joci față în față. În fine. Deci, practic, prima partidă am jucat împotriva, nu știu exact a cui, dar avem chess results pentru chestia asta și putem să verificăm repede. Și văd că timerul meu mai indică 5 minute pentru că am pornit, nu știu, un timer de 7 minute în total pentru prima rundă. Probabil că o să fac două părți sau trei părți cu recap la turneul de Blitz. Ok, deci hai să vedem Felix. Felix, Felix, Blitz. Să vedem dacă găsim așa. Dacă nu găsim Blitz, ok, nu găsim Blitz, așa că o să scriem Felix. Și poate găsim după aia Blitz. Poate dacă dăm pe turneu, uite, gata. Asta e Blitzul. Și trebuie să dăm pe noi, trebuie să dăm pe mine, care aparent aveam 1966, ori am crescut plus 7,6 puncte la Elo. Ok, deci prima rundă am jucat cu băiatul Codorean Andrei, cu negru. Hai să vedem partida. Deci el a scos calul, am scos și eu calul și își fie închetează nebunul, am prins pionul, face rocada și eu o să fac și eu asta ulterior. Deci e o poziție simetrică, am jucat exact la fel, identic în oglindă amândoi. Ideea e să faci mutări foarte, foarte repede, nu ai increment și e prima rundă, deci da, trebuie să joci ceva. Așadar mi-a jucat C4, aici ai mai multe opțiuni, logică cea mai solidă și teoria indică C6, ceea ce am și jucat, și aici mi-a jucat C5. Da, adversarul meu avea și are 1666 și nu prea știa așa de bine. Problema cu mutarea C5 e că nu apuci să-ți faci lanț de pioni, să-ți faci un lanț așa pentru că ți atârnă tura. Bat pur și simplu și îți distrug lanțul. Așadar, după ce împing pionul, el este obligat să-mi bată ca să nu aibă o poziție mult mai rea. Și aici pot să bat cu dama sau cu pionul, eu am ales să bat cu pionul, mi-am deschis tura și deja consider că negru stă un pic mai bine, pentru că am o poziție dinamică. Dar tot tinde spre egalitate. Nu știu de ce nu mă las să desenez cu culori. Pentru că nu e ca pe chess base. Nu e ca pe chess base, trebuie să fac cu click dreapta, nu cu click stânga. Ok. Deci consider că negru stă un pic mai bine.
dar tot albul poate să... Adică e aproximativ echilibrată, mai puțin după mutarea asta și mai puțin. Cale 4 mi-am adus în calul în centru, atac aici și ca de exemplu, dacă faci o mutare neutră ca de exemplu damă C1, bine, damă C1 apără calul. Să zicem altă mutare neutră, îmi cer scuze, mă scuzați, să zicem că joacă H3. Pot să joc asta și E5 și atac calul și împing șpionul. Deci, cumva, eu cam greșit că a venit cu nebunul la G5, pentru că nu face mare lucru acolo. Era mai bine dacă venea cu nebunul la F4. Era o mutare mult mai bună. Asta. Ok, mai am 2 minute din timer, așadar o să mă grăbesc. Și am venit cu calul în centru, atac ambele piese, a bătut. Și acum, dacă vrei echilibru sau remiză sau nu vrei să te complici, bas cu nebunul. Dar dacă vrei să câștigi și vrei să-l domini pe adversar, bas cu pionul, ceea ce am făcut eu, mai ales că era blitz. Și m-ar bucura, aș rămâne chiar surprins dacă se uită la mine, la videoclip sau la canalul de YouTube, băiatul Codorean Andrei. Am auzit că e din Baia Mare sau ceva, sau nu mai știu de unde a zis, din Bistrița, habar n-am. Tura E8, a câștigat odată la Blitz, nu la Blitz, la Cluj, a câștigat turneul de sub 1800, dacă nu mă știu, sau sub 1500, cred că sub 1800, da, că având în vedere că are el 1660, a luat locul întâi la Cluj, la maratonul șahistic clujan, la o ediție la sub 1800. În fine, aici negru are o poziție mult mai bună pentru că am majoritatea pieselor active, calul nu este scos încă, dar el are nebunul blocat, neptura, nebunul un pic, care nu prea face mare lucru. Bine, poate sunt și eu foarte optimist pentru că mă uit din perspectiva negrului, dar vă zic că eu aveam o poziție foarte confortabilă și aici în loc să iau pionul, pur și simplu, adică pot să iau și pionul și tot să obțin o poziție bună, dacă nu mi-era clar după asta și nu mai e la fel de bine ca în partidă, pentru că adică tot e extrem de bine pentru că poți să-ți împingi pionul, ai pion în plus, poți să scoți calul ulterior și stai mult mai bine. Dar în partidă a fost mult mai bine pentru că practic îl pun într-un fel de Zugzwang. După cal de 7, nebune 3 și tot joc asta. Doar că acum nu mai poate să mai ia aici ceea ce a făcut, dar a fost greșit. Bătaie și acum negru mută și atacă. Puzzle pentru voi. Vă dau 3 secunde. Scrieți mai jos în comentarii, sper că ați dat pauză la videoclip și gata, au trecut secundele. Soluția corectă este să-i ataci calul, să-i legi dama, adică să pui tura pe coloană deschisă. Hai, mai am 30 de secunde. După aia, pur și simplu și-a dat calul că nu mai avea cum să-l apere. I-am luat calul, mi-a câștigat și el un pion și am mutat dama, am mai luat un pion și mă duc spre regele lui, sap în continuare. Am venit și cu nebunul, mă amenință pe aici, dar noroc că am dama și atunci pot să bat pur și simplu să-l păcălesc și deci nu merge asta. Ok, dacă ești speriat, panicat, noob, începător, te face mat. Dar aici pot să bat cu dama și câștig. Deci de asta mi-a luat dama și aici bat cu cealaltă tură. Ok, mi-a expirat timerul, dar se termină partida aici. Și după aia șac și tură și a cedat. Cu un zâmbet pe față și da, e super de treabă băiatul. Și eu sunt super de treabă, deci deci mă înțeleg în general cu oamenii destul de bune. Bine, asta a fost partida numărul 1 și hai să scriu aici unde scriu Codorean Andrei. Unde scriu jucători. Unde pot să scriu jucătorul 1, jucătorul 2. Partidele mele, turneu Blitz Felix. Gestionează subiecte. Unde aș putea să scriu? Mă, că deja pierd foarte mult timp și după aia am lecție de șah. Blitz Felix. Ok. Nu, s-a șters. Blitz Felix. R1 cu Codorean Andrei. Și merge să pui și rezultat? Nu cred că merge să pui rezultat. Aici pot să scriu, în loc de capitolul 9, R2 împotriva lui Bargan Sergiu. Orientare negru, orientare alb. Eu eram cu alb aici. Ok? Hai să vedem runda a doua și dau drumul la timer de 7 minute. Presupun că pot să mai văd partida asta și încă una. Aș putea să o vedem mai repede. Deci, aici eu eram cu albul și am jucat împotriva domnului Bargan Sergiu, pentru care am maxim respect. Am impresia că este și antrenor
și fiica lui joacă șah, Bargan Victoria. Mi-am luat bătaie de la ea, acum mult timp la Arad și acum mi-am luat bătaie de la el, dar hai să vedeți cum mi-am luat bătaie de la el. Deci am jucat cu albul, E4, mi-a jucat Caro-Can și am jucat varianta pionului avansat. Ok. După aia scot calul. Deci asta e o variantă recomandată de Wesley So în cursul lui și ideea e pur și simplu ca să îmi previi spargerea lui tematică cu C5. Deci pur și simplu spui calul pe B3 de vreme. Chiar dacă l-ai mutat de 2 ori, analizele sunt foarte bune și cel mai rău caz ai egalitate. Da, deci tot ai 1 plus 0,3 și planul e același. Cal F3 nebune 2, cum am jucat în partidă, asta și practic nu se întâmplă nimic dacă nu dă C5. Ok, acum vreau să zic, să menționez că asta este o semi-inexactitate, dar domnul a realizat foarte bine condițiile turneului, probabil că este veteran și a mai jucat în fiecare an la Băile Felix și la Blitz și la Classic și turneul oferind de Blitz 5 plus 0 și organizându-se în mai mulți ani, nefiind increment, știa că trebuie să mă joace pe ceas. Acum, de ce e asta o inexactitate? Pentru că îți miști nebunul încă o dată și vrei să-l dai pe cal. Și, da. Dar nebunul stătea deja bine aici. Și, practic, da. Mai mult sens ar avea dacă joacă H6. Ar putea probabil să joace și cal G6 direct. Am văzut și uneori și varianta asta. Sau alt sens ar mai avea nebun G6 și cal F5. Să ții nebunul pe diagonala asta și să pui calul pe F5. Nu să pui nebunul pe G4 și așa. Dar probabil voia să mă și păcălească, dar nu m-a păcălit deloc. Am jucat C4, am bătut. Aici e 0, aproape 0-0. Nu știu dacă C4 e cea mai bună mutare. Uite, de C4 trebuia să bată nebunia la F3, deci am făcut o greșeală. Aici pentru că, da, are momentul ăsta unde obține foarte mare avantaj. Pentru că îmi strică pionii și poziția e foarte, foarte solidă. La el nu am spargeri, îmi strică pionii la rege, regele e descoperit și după aia reușește să izoleze centru și după aia trebuie să scoată nebunul, trebuie să scoată calul, face rocada sau ceva. Dar nici nu trebuie să fac rocada neapărat, pur și simplu joacă cal G6, damă H4 și regele meu o să simtă pericolul. Deci avea momentul ăsta, se pare că C4 nu a fost cea mai bună, da, C3, dar nu mi era clar după C5. Calia de ea, ok, și dacă e aici, dama A4 câștigă, că iau aici. Iau nebunul. Nici nu știam de tactica asta. Adică nu știam varianta asta. Deci nebunia la F3, nebunia la F3, și aturia la C5, nebune 3. C8. Ok, mai am 3 minute și ceva de prezentat partida. Mă gândeam că poate o prezint mai repede. Uite, de asta e bine să-ți salvezi partidele și de la Blitz și de la Classic. Că poți să analizezi deschiderea. Deci, toată strategia asta cu nebun G4 este greșită. Dar văd că recomandă engine de fapt. De fapt, toată strategia cu tură C8 este greșită. După rocada mică, de fapt H3 mai recomandă la mine H3 și C3. Și aici trebuie să joace A5, cal G6 sau cal F5. Da, n-am înțeles de ce a jucat tură C8 și n-am înțeles de ce nu a jucat asta. Pentru că dacă tot îți dai nebunul la o parte, trebuie să dai după aia calul și după aia dai nebunul și după aia faci rocada. Asta e planul clasic la nebun. Dar în fine, jucatură C8 și eu n-am văzut că putea să-mi ia calul așa de vreme sau mi-am asumat niște riscuri. Nebune 2 acum e clar că dacă mi-ia nu mai strică structura de pioni, dar tot albul are doar un mic plus și se joacă mai mult pe ceas. Deci, nu știu, cred că are vreo 20-30 de secunde în plus, cal F5 și văd că stă mai bine. Wow, nu simțeam asta în timpul partidei. Calea la de 4, da, am văzut, dar mi-am asumat niște riscuri. Deci calea la de 4 a fost, mă gândeam că o să joace așa și nu știam exact ce o să fac. Mă gândeam, deci dacă iau aici poate să ia pe F3, nu? Asta e chestia. Nu bate pe E2 și mai rău. Deci sunt obligat să iau calul. Bate aici. Bate. Și nu mai am cum să-i atac tura. Mă bazam că la un moment dat îi atac tura. Da, și acum trebuie să mă întorc înapoi, că dacă iau aici, îmi ia și nebunul ăsta e prea puternic și negru nu are pion în plus, pionii sunt egali, dar o să câștige pionul. Sau oricum o să aibă o poziție mai bună. Deci, aparent, eu am greșit un pic deschiderea, dar după aia l-am păcălit, că mi-a dat pionul fără. Adică a jucat în continuare pe ceas și a ținut poziția foarte solidă. Deci,
Da, dama aia la B7, toată ideea asta n-a fost... De fapt, cal C5 n-a fost bună. Trebuia să joc cal G5, zice. Asta. Deci de asta n-am câștigat partida. Glumesc, sau de asta nu l-am bătut rău. Cal F5, G4, cal H4, F4. E foarte ciudat, foarte complicată poziția, mai ales pentru o partidă de blitz. În fine, cal C5, dama B3, mi-a dat pionul și aici eu încep să stau mai bine. Mai ales după continuarea asta. După rege D7 este o mică inexactitate. Nu. Inexactitate. Ok. Tură de 1. Hai că mai am un minut de prezentat. Da, și aici și nebune 7 inexactă. Pentru că H3 și rege F1 aparent obțin un avantaj foarte bun la alb. A3 iarăși inexact, dar nu contează. Tură de 3. B4. Da. Nebun F8 este o greșeală pentru că pierde timp. Mamă, unde e semnul întrebării așa? B4 și... Mamă, ce e asta? Astea sunt pătrate de mutare unică. Ok, hai că nu mai am timp. E mișto să analizezi, să pui marcări și pe... Dar nu e mutare unică. B4 voiam să zic că am plus pe... Notează cu simbolul. Uite aici, mutare bună. Albul stă mai bine. Albul câștigă chiar. O să pun semnul ăsta de albul câștigă și... Mă rog, o să las și pătratul ăla. Deci de ce? Practic, eu am pion în plus aici cu albul și structura de pion mai bună. Deci am aproape plus 2. Ok, hai să vedeți partii dacă s-a jucat pe ceas. Nu cred că mi-am dat din avantaj niciodată. Am repetat un pic poziția cu regii ca să obțin timpul. Ok, și mi-a expirat timpul. Am zis că nu mai negociez nimic. Hai, că după aia vă mai arăt o partidă. Deci ce s-a întâmplat? Mi-am consolidat poziția, am aproape plus 4, plus 3, să zic așa. Mi-am consolidat la maxim poziția în perechea de nebuni. Aici aveam un cale 4, tactică și cal C5, dar am jucat mai târziu cale 4. Deci are undeva la un minut în plus. Eu cred că mai am un minut pe ceas aici, el cred că mai are 2 minute sau ceva. Sau mai puțin, cred că mai aveam vreo 30 de secunde, 40 de secunde și nu e increment. Am plus 5, asta e toată partida. Aveam avantaj decisiv, aveam avantaj enorm și l-am consolidat. Aici cred că mai am 10 secunde. L-am consolidat clar și după aia am pierdut la timp. Mi-a căzut steagul. Și asta a fost partida. Și eu nu îl învinuiesc pe domnul adversar pentru că a jucat conform regulilor și nu mă cunoștea, deci n-avea niciun motiv să fie cu milă, să zic așa. Deci, da. Trist pentru că formatul 5 plus 0 și nu poți să câștigi. Nu poți să câștigi pentru că e și un maestru internațional și a fost greu. A fost greu. El mai avea vreo 40 de secunde și cu două mutări înainte i-am propus remiză. Pe aici i-am propus remiză și doar a jucat în continuare. Nu a zis nu, nu a zis da. Și eu aș fi jucat. Deci, în fine, doar că problema organizatorilor, cum nu poți să faci 5 plus 0 în realitate. Deci ăsta e singurul reproș al meu. Și hai să vă mai arăt o partidă, runda a treia, împotriva lui Cordos Lucas. 1750. Ok, o să scriu aici. R3 versus Cordos Lucas. Orientare cu negru. Cu negru am jucat. Ok. Ok, hai să vedem și runda asta și după aia o să facem partea a doua. Deci vă arăt primele 3 runde, că ne începe lecția de șah imediat. Deci cal F3, cal F6, D4, G6, seamănă foarte mult cu partida din prima rundă, exact la fel. Dar aici mi-a dat pionul, asta e teorie, de la C4. Deci, practic, ca să explic și începătorilor, albul își scoate piesele armonios și negru face asta la fel. Și pur și simplu după aia jocul se transpune în jocul de mijloc, adică deschiderea e irelevant. Și asta este o greșeală pentru că am mutarea asta cu un semn de exclamare și câștig un pion. Unde deschid nebunul, deschid dama și din fericire calul meu este protejat. Și dacă și ia pionul înapoi, ceea ce a făcut, pur și simplu ia și stau mai bine. Nu știu dacă era mai bine să bat cu nebunul. Da, mi-am că mai era o idee să bat cu nebunul și iarăși o idee bună. Ok, pe timer mai am 4 minute, dar lecția mea începe în 3 minute, deci hai. Deci practic am câștigat un pion, mi-a dat piesele înapoi, mi-am scos piesele,
am avantaj destul de mare, mai ales după cal de 3 și nebune 6, cal B4 și îi iau pionul. Și aici era să-mi prindă calul și chiar mi l-a prins, adică nu pot să mă duc aici, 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 aici. Dar noroc că am găsit o tactică. Doamne ajută, că altfel îmi lua calul. Nebun G4. Mutare cu două semne de exclamare. Ideea fiind că n-are unde să-și ducă tura, n-are cum să blocheze nebunul și n-are cum să-mi ia calul, pentru că după aia iau tura. Deci ce a jucat aici? Cal C3 și mi-a dat tura. Și aici am și pion în plus și calitate în plus. Dar m-am jucat pe ceas și mi-am dat seama și mă cam enervoase. Aici asta e o greșeală, ar fi trebuit pur și simplu să-mi ia calul, probabil, sau să plece din nebun. Da, și pur și simplu am împins pionii, am venit cu calul, i-am luat și cealaltă tură și am împins pionii și după aia am mai făcut o tactică unde am dat o tură pe două piese și am o tură în plus și trei pioni, o tură și trei pioni în plus, dar era Blitz 5 plus 0 și vedeți de ce, cât de nașpa este formatul organizatorilor, deci ăsta e singurul reproș pentru domnul Samu să nu mai fac asta niciodată sau oricum eu nu o să mă mai prezint la Blitz cel puțin. Și sper să o fac peste 2200 ca să nu mai fie nevoie să vin nici la Felix Asomi. Da, turneul e foarte sălbat, e foarte greu, dar în fine, oricum, în afară de asta, totuși am luat premiu. Deci, dar nu este bine să joci 5 plus 0 la turneu, la competiție și ceasurile o să sufere, trebuie să dai tare, tac, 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 se trage de partidă până la mat și trebuie să îl justifici să dai mat și în 5 minute e fără increment, nu ți se adaugă deloc, poate să scadă steagul, adică și dacă joci foarte repede în 5 secunde, 3 secunde, ăla e bambiliș, scade valoarea, scade calitatea și cam asta e chestia. Și cam asta a fost și runda a treia de la Blitz. Asta o să fie prima parte. Eu sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut și sunteți noi pe canal, subscribe mai jos. Dacă sunteți vechi pe canal și deja ați dat subscribe, împărtășiți cu prietenii, cu dușmanii, cu familia, cu oamenii de încredere, cu animalele, cu câinii, cu pisicile și haideți să mă ajutați să aduc cât mai multă lume, cât mai mulți oameni, cât mai multe animale pe canal, cât mai mulți subscriberi și Doamne ajută să creștem canalul și să creștem comunitatea. Și încă o chestie, o glumă, am văzut câteva canale de YouTube unde sunt dedicate animalelor, de exemplu canalul de YouTube al pisicii Creta sau Puma Luna sau câinele Fluffy, care au mai mulți subscriberi decât mine și e un pic la obraz, adică ce, sunt mai presus animalele decât un om? Serios, acum să fie un canal de YouTube al unui animal mai bune decât canalele oamenilor. În fine, cam atâta. Cam atâta de la mine. Sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare cu partea numărul 2 și cu următoarele partide. Mai trebuie să vă mai arăt 6 partide de la Blitz și după aia o să trecem cu ultimul turneu de recap la Timișoara. Ne vedem data viitoare. Vă mulțumesc. Pup, respect, Doamne ajută, vă îmbrățișez și la revedere. Ciao. Gata, am vorbit prea mult. Și nu uitați de stream, duminică. Duminică, adică mâine la ora 7 seara. Pa, pa. Ciao. Să intrați.